Ce mai bine. Dimensiunea cu lucrările cele mai greu de executat și cu valorile cele mai mari este drumul de la Lunca Ielvei sus și mai cu seamă e zona Grădiniței, unde este o porțiune de încetinături aminte, chiar de drum suspendat prin turbăria de la Grădinița. E un drum care ne stă în atenție și nu mai lungesc, un drum pe care va trebui să-l terminăm în cei 3 ani de mandat pe care am eu și sigur în cei 3 ani de guvernare pe care guvernul Boc cu certitudine îi va duce la bun sfârșit și va onora prin prestanța lor, deși, mai fac o paranteză, este criză. Eu spun un singur lucru, că în perioada de criză trebuie muncit mai mult și organizare mai bună. Și parțial se poate dezafecta starea asta. În perioada de criză trebuie, sigur, și investiții foarte mari, bani mulți, dar cum ați văzut și cum am spus-o la momentul potrivit, s-au adus bani mulți, zic eu, în județ, mulți, nu foarte mult, mulți, aproape 70 de milioane euro pe cele două obiective, nu sunt bani puțini, dar am spus atunci, nu mai vreau să mă repet și să ies folos din această întâlnire cu dumneavoastră că am adus bani. Voi vorbi mai mult atunci când vom pune banii și proiectele în execuție punctual în acele zone. Lucrările pentru reabilitarea totală a drumului continuă în vara aceasta în funcție de banii disponibili. Vă căsătoriți și vreți să aveți poze de neuitat? Căutați un spațiu curat, plin de verdeață, cu aranjamente îmbietoare? Muzeul Județean vă oferă un astfel de loc. Tot mai mulți tineri se căsătoresc și aleg să-și facă poze de neuitat în grădina Muzeului Județean. Spațiul verde frumos amenajat, speciile de arbori și arbuști rari, eșantimoanele de minereuri, precum și sculpturile din piatră, sunt doar câteva dintre atracțiile muzeului ce așteaptă să se fotografieze cu mirii, miresele și nuntașii frumos gătiți. Sunt mulți nuntași care vin și își fac fotografii și filmări la muzeu și sigur, pe noi ne bucură, alături de miri și de nași și de părinți vin nuntașii care după aceea vin și vizitează muzeul. Le place spațiul verde, nu au unul așa, în oraș, nu au un astfel de spațiu verde așa de frumos, zic eu și nu numai eu, dar poate nu numai pentru frumusețea lor, adică a parcului și a spațiului din jur, ci și pentru faptul că se simt oarecum protejați aici. Deci e un spațiu verde într-un interior. Deci e înconjurat de ziduri, de clădiri și poate e o intimitate mai adecvată, mai mare decât în altă parte. Până acum, nuntașii intrau gratis la muzeu, dar situația se va schimba. Dacă Consiliul Județean va aproba propunerea înaintată de Muzeul Județean, nuntașii vor trebui să plătească o taxă pentru a putea să-și facă fotografii cu monumentele din curtea muzeului. Spațiul ăsta va rămâne totuși mai căutat, că în afară de arbori, arbuști, flori și alte, știu ce specii de plante mai avem, adică le știu, dar nu le spun. Avem și monumente și piese puse, obiecte puse din piatră, puse în spațiu verde. Avem eșantioane mari de minereuri. Avem concrețiuni, avem menhir, deci pe lângă lucrurile care țin de plante, deci de avem naturalul care nu e viu, deci în afară de naturalul care e viu. Chiar dacă se va percepe o taxă pentru intrarea în curtea muzeului sau se vor construi noi spații frumos amenajate, directorul crede că tot curtea muzeului va rămâne preferata nuntașilor. Am făcut o astfel de solicitare la Consiliul Județean și cred că Consiliul Județean, mai devreme sau mai târziu, o să ne aprobe o taxă care nu va fi, deci va fi modică, nu e o taxă pe care o poți compara cu taxa pe care, adică cu banii care îi dai unui cântăreț să cânte sau știu ce servicii se fac la nuntă, ci e o taxă mică pe care oricine o poate plăti fără niciun efort. Nuntașii trebuie să dea dovadă de bună creștere și să lase în urma lor aceeași curățenie cu care au fost primiți.
Noi îi primim cu plăcere. Sigur, profit de moment ca să îi rog când vin să nu deranjeze, adică să nu strice. Pot să calce pe iarbă, pot să umble în jur, dar să nu rupă, să nu se agațe de arbori, de arbuști, să nu calce pe piesele expuse, să nu arunce mucuri de țigară, să nu lase pahare și sticle goale și așa mai departe. Deci îi rog să aibă grijă, noi îi vom primi când dânșii au astfel de evenimente, fie că e sâmbătă, fie că e duminică, și dacă ne anunță din timp, nu e problemă cu ora la care vin, deci pot veni și în afara programului de vizitare. Ploi, descărcări electrice și grindină. Asta ne așteaptă până mâine seară. Centrul Meteorologic Regional Transilvania Nord avertizează că va fi cod galben. Începând de astăzi vom avea mai multe răcoare decât până acum. Precipitații abundente se vor manifesta în special în partea de est a județului. Centrul Meteorologic Regional Transilvania Nord, ca sucursală a Administrației Naționale de Meteorologie, a emis la atenționare cod galben, valabilă azi de la ora 12 până mâine seară la ora 21. Atenționarea vizează cantități de precipitații mai însemnate, averse de ploaie însoțite de descărcări electrice, de intensificări de scurtă durată ale vântului care trecător pot lua aspect de vijelie și izolat căderi de grindină. Pentru județul Bistrița-Năsăud este vizată partea, jumătatea estică, zona de munte. Aici, local, cantitățile de apă pot depăși 20-25 de litri pe metru pătrat și pe izolat, pe arii restrânse, 35 de litri pe metru pătrat. În următoarele zile, gradul de instabilitate va scădea, însă în cursul după amiezelor vor mai cădea verse de ploaie însoțite de descărcări electrice. Temperaturile maxime vor fi cuprinse în general între 23 și 27 de grade Celsius, iar minimele din cursul nopții între 11 și 14 grade Celsius. Spre sfârșitul săptămânii vremea se va ameliora și va deveni în general frumoasă. Pentru că se anunță ploi, nu uitați să vă luați umbrela. Aproape 170 de angajatori verificați, 4 echipamente tehnice și 4 unități oprite din funcțiune, 5 accidente de muncă, toate soldate cu incapacitate temporală de muncă. Așa arată bilanțul Inspectoratului Teritorial de Muncă pe luna mai. În luna mai, 11 inspectori de muncă din cadrul Inspectoratului Teritorial au verificat 169 de angajatori și au depus 384 de măsuri pentru remedierea deficiențelor constatate. Urmarea acestor controle au fost sancționați 110 angajatori, fiind aplicate 103 avertismente și 7 amenzi contravenționale însumând 31.000 lei. În privința activității din domeniul sănătății și securității în muncă, menționăm că în luna mai a anului 2009 au fost realizate 78 de vizite de control și evaluare la unități economice. Cu ocazia controalelor s-au aplicat 50 sancțiuni contravenționale, respectiv 48 avertismente și 2 amenzi în cuantum de 20.000 lei. Au fost dispuse 165 de măsuri pentru remedierea deficiențelor. S-au efectuat acțiuni specifice de control la 19 societăți comerciale cu profil de construcții. Aici au fost constatate 50 de deficiențe, de asemenea au fost sancționați contravențional 16 dintre angajatorii controlați. În plus, s-a dispus oprirea din funcțiune a 2 locuri de muncă din acest domeniu. În ceea ce privește deficiențele frecvent constatate în activitatea angajatorilor din județul nostru, putem menționa lucrătorii desemnați nu îndeplinesc cerințele minime de pregătire în domeniul sănătății și securității în muncă, semnalizarea de securitate este deficitară, instrucțiunile proprii nu conțin toate particularitățile activităților desfășurate, lucrătorii